Când plouă în București, într-adevăr a fost vremea foarte urâtă, îmi place să vin așa, plec de dimineață când e traficul liber. Astăzi n-a fost liber pentru că se lucrează pe traseul Craiova-București, dar nu contează. Vin la Craiova pentru că e vremea frumoasă. Hai să vă spun o chestie despre mașina de astăzi. Pe de o parte, este o mașină dragă mie, pentru că prima mașină despre care eu am scris în cariera mea de jurnalist auto a fost Seat Ateca. Altă chestie. Mașina este construită pe aceeași platformă MQB A1 pe care este construit cel mai vândut Volkswagen actual. Adică Volkswagen T-Roc. Crossoverul Volkswagen T-Roc. Și cu toate astea, mi se pare că Ateca este un pic subapreciată. De ce? Pentru că aceeași platformă, în principiu aceeași mașină, dar e mult mai mare, mult mai spațioasă și e și mai ieftină cu vreo 3000 de euro decât un T-Roc. Și atunci, ce are lumea de nu că nu o cumpără. Seat Ateca este o mașină apreciată, are valențe practice, are valențe sportive. E păcat, da, să nu testăm și facelift-ul. Interesant este că m-am uitat pe YouTube-ul românesc să văd cine a avut premiera națională la Seat Ateca facelift. Și întâmplător am rămas prost când am aflat că eu am avut-o și m-am scris premiera națională, dar am uitat complet. Am testat-o în Macadam. Astăzi avem versiunea de top. Suntem la Craiova. La cameră, dacă nu v-ați prins până acum, este domnul Automaster Chef by Mihai Popescu. Așa că nu mai lungim, doamnelor și domnilor, Seat Ateca și o să povestim multe chestii mișto despre ea. Și nu uitați, dacă aveți nevoie de o mașină pentru un city break, un weekend sau absolut orice, intrați pe mașinilachie.ro, de unde puteți închiria mașini 100% online de la proprietari verificați din toată România. Sau dacă ai deja o firmă de rent-a-car și vrei să crești vânzările sau să ai tot managementul firmei într-un singur loc, dă-le băieților de la Mașini la Cheie un mesaj, ai linkul în descriere. Ei sunt băieți buni, susțin canalul, așa cum și voi susțineți canalele voastre preferate. Știți voi cum? Începe. Domnul Mihai, gata? Cariera ta de cameraman s-a terminat sau? Popa! Ei. Frumos Volkswagen ăsta. Hai să spun Volkswagen. Dar mașina asta are o istorie foarte mișto. Pentru că ea este făcută în Cehia. Știi că Taracul e făcut în Germania. Așa. Asta este făcută în Cehia la Skoda, aia e făcută la Wolfsburg. Asta e făcută în Cehia la Skoda. Mașina este în principiu aceeași mașină cu Skoda Karoq, da? Și este mai mare decât, și ambele sunt mai mari decât T-Roc-ul, care este mai scump și ceva mai mic, deși împart aceeași platformă. Ampatamentul e aproape identic, motorizările sunt identice, da? Generația tehnologică este aceeași. Bine, las-o pe asta, asta e 46.000, full, cea mai mare. Cât e cea mai ieftină? 21.300 fără rabla. Pe bune? Atenție, o iei cu rabla. Cu ce? 1-0 probabil. 1-0, la fel ca T-Roc-ul, o iei la 18.000 și ceva. Păi da, e pomană, mă. Dar cu deci pe la un 25.000 e una bună. Îți iei una bună, da. Și Păi câte ani are garanție? 4 ani, 120.000 de kilometri, Bun. ca orice Volkswagen. Asta zic, mi se pare subapreciată. De ce carenaje are la roțile din spate? Care aceleași carenaje le ai și la cea de 1.0 și, Da. și de bază. Da, echiparea reference. Nu cred. Asta e FR. Apropo, Da. știm ceva despre suspensia independentă? Da. E la toate sau e doar pe motorizări? Bă, cred că E de la 150 de cai în sus. Cred că și eu la fel cred. Dar oricum, e printre crossoverele astea moderne. Și Nu poți să spui frumos, este frumușel. Are o vârstă, da? Dar cu toate astea, na, designul e oarecum la zi. Nu e o mașină care să-ți ia ochii cu multe brizuri. De exemplu, jantele 18, nu 19, 20 să-ți bubuie, să-ți clănțene dinții în ele, da? Și sunt și frumușele. Seatul este, cum să spun eu, vărul spaniol al Volkswagenului și mi se pare că îți oferă multe pentru banii pe care îi dai. Asta concurează mai mult cu Tiguanul decât cu T-Roc-ul, chiar dacă platforma e de T-Roc, nu e de Tiguan. Mă rog. Da? Și nu e nici prea mare, nici prea mică, n-are portbagajul nici prea mare, nici prea mic, are portbagaj destul de ok. Motorizările nici. Dar știi ce observ? Că ne-am uitat în spate. Deci în spate avem carenaje din alea de pânză, dar de fapt e tot un plastic. Da. Iar pe față avem de plastic. De plastic. Iar Touaregurile au pânză peste tot. Au pânză pe față și plastic pe spate. Invers. Foarte ciudată. Iar ăla, Touareg-ul prima generație, da,
Nu, fii atent. Touareg-ul până în facelift are plastic față, plastic spate. Facelift-ul are pânză față, plastic spate. 7P-ul are pânză față, pânză spate. De ale lui Volkswagen. Prea complicat. Trebuie și joacă la lumină. Uite cheia e de Volkswagen cu siglă de Seat, da? Cheia normală. Clasică. Dar mai au cheie. Mai au te. Eu am văzut asta. Ai văzut-o? Și apropo de cheia clasică, uite, e o mică diferență. E o mică diferență, da. Am impresia totuși că asta e cheia de rezervă. Știi, basic. Și uite, încălzirea auxiliară cu siglă Seat. Deci, domnilor, când dați banii pe mașini, așa, cumpărați-vă Webasto ca opțiune. Poți să-ți cumperi o mașină cu faruri stock, halogen sau ce o avea ea, dar cu Webasto, decât să-ți cumperi cele mai șmechere faruri și să n-ai Webasto. Du-te bă și joacă-te la lumini, ce mai aștepți? Hai. Deci încălzirea auxiliară, farurile sunt cele LED, alea bune, știi, LED high. Dar apropo de că am zis de Webasto, mașina asta are ceva ce foarte rar vezi. Ce? Panoramic și Webasto. Da, e configurată bine, dar nu prea se leagă. Că zici, domnule, mi-au panoramic unde e cald și n-am nevoie de Webasto, mi-au Webasto unde e fric și n-am nevoie de panoramic. Ia semnalizează. Mișto. Semnalizare mișto. Și ceață față spate, cam asta este, hai să dau și fază lungă. Cam hai să vedem și spatele. Foarte mișto blocurile optice pe față. Deci are printre cele mai mari semnalizări de pe orice mașină, punct. Și pe spate dinamice. Și pe spate dinamice. Doar Audi să aibă, ce naiba. Însă, ține minte, astea sunt stopurile spate cu LED alea mari. Clar, la faruri de alea vin și triple de ăștia. Da, și uite, ceața e aici și ar trebui să fie marșarierul. Vezi, nu știu exact unde l-au pus, pentru că... În dreapta, are în stânga ceață. Zici tu că e aici? Păi ar trebui să ai ceață, dacă ar avea ceață în ambele părți, nu? Păi eu nu cred că e simetric, nu știu. Păi din moment ce n-ai decât într-o triplă. Ia. Marșarier pe ambele triple. Da? Și se schimbă semnalizarea. Ia vină să vezi. Cum se schimbă semnalizarea? Uită-te. Ai, bă. Cu marșarierul aprins ai mai puțină semnalizare. Ai mai puțină semnalizare. Tare. Nu știam chestia asta. Tare de tot. Da. Și uite, observi că spre deosebire de multe mașini, mașina are contactul pus și e pusă marșarier cu frana de parcare trasă. Deci nu o să plece nicăieri, că nu e motorul pus. La multe mașini nu poți cu contactul pus să-i pui marșarierul. La automate. Da, și dacă deschizi portbagajul, fii atent, dacă deschizi portbagajul, da. Scuzați. Rămâne semnalizarea doar pe partea asta, marșarierul se stinge de tot, chiar dacă tu ești în marșarier. Păi exact, că n-ai nevoie de el. Că n-ai nevoie de el. De ce să dai cu spatele? Ia contactul, să ne uităm pe aici puțin, că e ce-mi place. Foarte deschis, foarte mare gura, foarte largă gura de încărcare. Asta vezi? am văzut și eu. Nu... Fii atent. Da. Nu umblăm cu așa ceva. De ce nu umblăm cu așa ceva? Nu tractăm nimic. Deocamdată. Ia fii atent aici. Și ți se strică vreo mașină și ai nevoie să o duci? Se strică Seatul. Nu se strică niciodată Seatul meu. Seatul meu e mereu bun. Altă chestie, dacă vrei orice altă versiune în afară de asta, ai 515 litri portbagaj. Dacă vrei pe asta, ai 485 de litri portbagaj. Doar motorul ăsta cu integrală. integrală. Vreau pe invertor. O vrei? Da. Ia fii atent. Da. Priză de 12, priză de invers, priză de 20, priză de 12, banchetă rabatabilă de la butonel, da, cârlic de remorcare. Ia. Avem roată de rezervă, avem. Bravo, Seat. Și fii atent, Seat, ce am observat eu la Seat, că și la Arona e anvelopă Linglong și e anvelopă de aceeași dimensiune cu roata cu care vine mașina. Adică dacă ții 17 vine cu 17, dacă ții 18 vine cu 18, știi? Am avut și Arona și la Arona au la fel. Interesant că au pus Linglonge din astea pe ea. Și mie mi se pare genială roata asta. O roată... Ia mă, hai mă, popa, ce faci? Hai mă, hai, lasă. Odată facem. Cu roata în spate, unde? Odată facem și noi chestia asta. Da? Odată? Păi tu o să o faci de mai multe. Chiar, asta nu știai. Ei, moare. A? Moare. Gata. Și stă. Păi da, pentru asta sunt făcutele acolo. Scoate roata, hai. Așa, stai puțin. Stai că e mai mult, trebuie să intre aici, știi? Uite. Bine. Bun. Nu pot. Așa, acum scoate și cricul. Nu, cricul nu-l scot. De ce? Da, uite ce mișto e roata asta. Hai. Uite ce mișto e. Ridică-o deasupra capului și fă genoflexiuni cu ea în mână. Cum e că genoflexiune? Ridică-o deasupra capului, să vedem, ești puternic. Și o să fac vizualizările. Hai, sus cu ea. Acum bagă 10 genoflexiuni, hai. Nu pot. Una. Două. Gata, nu mai. Bă, pop. Nu e vorba de aia, dar auzi un câine care mârie. Mârie la rot. Pune-i. Hai să punem și asta. Și mai e o chestie. Scrie Volkswagen Audi pe. Știm că brandul superior celui de la Seat, adică Cupra, are multe componente preluate de la
Audi-urile construite pe aceeași platformă. Dar oricum, mocheta nu pot să spun că e premium, dar e rezistentă. Pare a fi totuși rezistentă. Mie îmi place că e de foarte deschis portbagajul ăsta, știi? Da, este. E lat, nu prea mai vezi. Altă chestie. Da, aici ai un decupaj special pentru centură ca să nu-ți fie prinsă niciodată. Știi? Ceea ce înseamnă că asta, exact ca la Passat sau ca la Arteon, ai o bucată mare de plastic aici și ai mai mult scaune individuale. Chit că e banchetă, dar sunt mai mult individuale. Și încă o chestie pe care am observat-o la Arona, nu știu dacă o să fie și aici valabilă, dar fii atent aici. Deci apeși un pic și imediat coboară, da? Și acum uite de la centura de siguranță pe față. E. Luăm centura și o punem, da? Da. Aron ai construit pe NQBA 0, asta e pe NQBA 1. Ar trebui să fie același sistem. centura. Da? Și ce vrei să faci? Ei, acum, dacă dai drumul la centură, Da. nu se vede pentru că stai. E scaunul dat în față pentru mine, dar în momentul în care dai drumul la asta, e destul de puternică centura. Asta e un semn de uzură la kilometri unei mașini. Când centura nu se mai trage singură, Da, a fost dar pusă de multe ori. n-am văzut centuri care să se tragă cu o mai mare forță. Și uneori e bine, pentru că nu mai stai tu să tragi de centură. Așa. Aici lucrurile sunt clasice. Sunt clasic Volkswagen, nu avem buzunare ca o pitonare, dar sunt mari. Uitați-vă aici. Ce mai scoți acum? Asta e cheia de Audi, stai. Unde e cheia de la asta? Cheie de Seat 2003. Bine, chit că mașina e 2009, cheie de Seat 2023. Să facem o paralelă așa. Trage de capotă, hai. Uite, praguri cu fere. Și încă o chestie. Ușile acoperă pragurile și pragurile sunt joase pentru un SUV. Urci ușor. Tu știi că producătorul ăsta, mamă, se pricepe la ergonomia interiorului mai bine decât toți ceilalți. Inclusiv decât cei premium. Am impresia că ei dau tot ce e mai bun la Seat. Nu știu de ce. Nu știu de ce. Ai doar impresia. Nu știu. Da. Să începi să te gândești cum îmi import Passat pe motorină din China. Passatul nou apare în septembrie. Știu, dar te rog să-mi spui cum o să-mi import unul pe motorină sedan din China. Păi dar n-au pe motorină în China. Ce vorbești, mă? Chinezii nu merg pe motorină. Ascultă-mă ce spun. Aș din gură că nu merge există mot- așa ceva. Auzi? Să o aducem și pe aia, să arătăm că e același motor, dar că pus invers? Nu are rost. Același 2.0 TSI. TSI sau TS- TFSI. TFSI la Audi, TSI la restul. Aha. Da. Da. Generația a patra au renunțat la injecția multipunct aici. E doar directă. E doar directă, exact. Aici avem versiunea top, adică 190 de cai, 320 Nm, da, 4x4 cu Haldex, DSG cu 7 ambreiaje, doamne, cu ambreiaje umede, dublu ambreiaj, da, antifonare la capotă. Ia, fii atent, Audi avea coliere metalice, Da, stare de plastic. are de plastic, vezi? Totuși o... Mexic versus Cehia. Bine, Lasă. și aici văd că sunt și de metal, dar nu avem același acces. Și e un pic traseu diferit, știi, fiind motorul pus invers, sunt alte trasee pentru tot. Ba nu, Exact. uite, și de metal. Și de metal. La ambele mașini, da, trebuie să țineți minte și la Q5-ul nostru cu care am mai venit astăzi, dar țineți minte că motorul ăsta este unul care mănâncă. Deci nu are putere, are resurse, trage, se duce, depășiri, dar am impresia totuși că cutia asta transversală e mai rapidă decât cutia longitudinală de pe Audi. Da, dar ăsta nu are ciclu nimic, nu dezactivează cilindrii, nu face nimic. Dezactivare de cilindri doar 1.5 are la asta. Da. Înțelegi? Hai să probăm un pic spațiul Dar are interior cu Miller, mine. Să ciclu probăm Miller. spațiul interior cu mine. Poftim? Să probăm puțin spațiul interior cu mine. Hai. Pare rău dacă mai apar 2-3 musculițe pe mașină, dar n-am avut timp astăzi și sincer n-am avut nici bani să o spăl, că plătesc numai cu cardul. Am înțeles. Ia, pune contactul puțin. Spune dacă merge și chestia aia. Fiind același soft, ar trebui să... Da, Dai cheia. Ia, oprește motorul. Păi la ce să mă stai să mergem de primul. Stai mă, să faci și interiorul și tot. Dar pune-te în spate. Trebuie să te pui în Stai să-mi spate. fac scaunul întâi. Curios dacă merge chestia aia cu... Cu geamul, cu ușa deschisă nu mai merge. Cum nu? Nu mai merge. Ia. Pentru că nu e pe contact, că i-am luat contactul. Nu, a mers. Păi nu. Nu, fără contact a mers. Ia oprește. E luat contactul așa. Ce vrei E să luat faci? contactul, da? Trebuie să ții doar într-unul dintre butoane. Nu amândouă. Bun, doar ăla. Acum a doua oară nu mai merge. Deci a închis și trapa, fii atent. Da, s-a închis și trapa. Volkswagen, niște proști. Mă rog. Nu, că nu vreau să fiu hater iar pe canalul tău. Apropo, îi salut pe această cale pe toți cei care mă beștelesc. Și pe mine și pe ceilalți băieți care apărăm alături de domnul Popa.
Da. Tu ai zis ceva despre... Bă, asta vreau să zic. Și după aia îți spun eu ce e ăsta. Cheia e de la Passat, dar ăsta e de la Touareg și de la Golf 4. E același sistem, nu e... Că e mare așa. Bine, ăsta e indestructibil, știi? Da. Nu se va strica niciodată. Dar parcă mergea unul mai modern puțin. Și fii atent aici. Ce e ăsta? Știi? Ăla este pentru cele care nu au faruri cu LED, iar aici este reglajul pe înălțime Înălțime și pe LED-urile basic. și pe bordul care nu are virtual cockpit pentru luminozitate. Da. Deci, bravo, ai trecut testul. Pedalier din aluminiu. Bine, asta e echiparea Sport Fere. Hai să trec eu pe partea elaltă, să arătăm și interiorul, să arătăm și câteva detalii la Trebuie interior. să-mi fac scaunul complet ca să se vadă cât de mult spațiu este într-o mașină din clasa asta. Pentru că iarăși am avut discuții, știi tu, cu urmăritori care zic: Dom'le, tu n-ai loc în nu știu ce mașină. Păi nu, voi n-ați văzut toate episoadele, pentru că în anumite mașini, vorbim de aceeași clasă de mașini, de la anumiți producători, este loc și pentru cineva de statura mea. În anumite mașini Se deschide și trapa, fiat. nu este loc. Ia, închide ușa. Ba, nu cred că se deschide și trapa aici de mult la cap. Mă, Popa, mă că eu degeaba te bat la cap de ani de Fii zile atent cu aici. marca asta. Bagă camera pe geam, te rog. Pe asta vreau, piciorul. Piciorul stâng este pe... Cum se numește asta? Cum scapă, are o denumire tehnică. Odihnitor. Cine Așa. Uite-te cât loc este în care eu pot să-l mișc. Bun. Consola coborâtă la piciorul drept este o chestie utilă. Nu este la fel de spectaculoasă cum sunt cele înalte, dar este utilă pentru că ai loc să-ți miști picioarele în voie. Și acum pune-te în spatele tău. Da. Și după aceea vreau să comentăm și scaunele cu tapiseria textilă, parțial textilă, pe care o pune Seat, în special. Bine, și Cupra mai nou pe asta. Pentru că mi se pare că au dat lovitura pe partea asta. Adică nici piele, nici textil, nici alcantara, nici nimic. O combinație de mai multe. Ce mă, stai, spatele tău? Da, Popa. Asta e spatele meu. Și nici portbagajul nu e rău. Da. Suntem hateri. Unele dintre primele mele clipuri a fost cu Seat Ateca versus Adică, vezi, ceva. e o mașină dintr-o clasă nu prea în sus. Uh-huh. E loc pentru 4 adulți de Da. orice gabarit. Bine, nu vorbim de uriaș. Gama mainstream sportivă, ai putea să o spui așa, dar marketată sub Volkswagen și eu zic că e păcat să fie marketată sub Volkswagen. Bine, Cupra e marketată peste Bine, Volkswagen, nu- dar și Cuprele sunt mai ieftine decât Volkswagen. Știi care e chestia? Eu, deși sunt mult, 70-80% din componente identice, Da. Seat-ul reușește să fie foarte atrăgător vizual. În schimb, Skoda reușește să fie foarte atrăgător prin prețuri și prin dotări. Da. Uite, în spate, adică să-i dăm cezarului ceea cezarului, în spate, totuși avem, afară de textilul ăsta, avem material tare peste tot și buzunare necapitonate, dar într-adevăr mai măricele decât Da. alte mașini Și pe care le aici găsim faptul că e tare. în gamă, știi? De aici vine prețul, deși dacă iei un T-Roc sau un Tiguan, nu-ți garantez că ai materiale mai bune. Nu-ți garantez că ai materiale mai bune. T-Roc-ul n-ai, mai scump cu 3.000 de euro la preț de bază, la aceeași motorizare. O valoare pe care, părerea mea e că plătești măcar jumate din diferența aia o plătești în brand, știi? În brand. Pentru că mecanic sunt aceleași. Hai să facem și interiorul în față. Uite aici frumos, detalii. Ocupă-te, dă-mi voie să mă bucur și eu de acest Seat nou. Nou, 2000 de kilometri. Da. Uite, un pic de piele, un pic de textil, un pic de alcantara, sau mă rog, microfibră, că nu e chiar alcantara, dar mânerele clar de Volkswagen, adică nu Sunt curios dacă ușile sunt interschimbabile cu modelele Volkswagen. doar cu Skoda. Hai să spun povestea interesantă cu mașina asta. Deci mașina asta este Seat Ateca, este Skoda Karoq, este Volkswagen, nu Taygun, nu, e tot ceva cu Tai ceva, pe piața din China. Și mai este, tot pentru piața din China, Volkswagen a făcut încă un brand, cum a făcut Cupra ca brand sportiv. Am mai făcut un brand pentru piața chineză. care se numește Jetta. Se scrie Jetta, exact Pe ca bune? Volkswagen Jetta, da. Și mașina asta, într-o versiune de echipare mai slabă, pentru că e brand low cost, e un fel de Dacia lui Volkswagen, se numește Jetta VS5. A nu se Dacă făcea Volkswagen o Dacia, era succes mondial. Era, dar nu știu dacă pot. Ei, păi ar putea să aducă brandul Jetta la noi să concureze cu Dacia. Dar Sincer, eu cred că în 15-20 de ani nu va mai exista această diferență uriașă între piața europeană, piața chineză depinde. și poate piața americană. Depinde. Dar nu știm, momentan n-avem cum să ne... Doar sunt am așa un sentiment, știi, că se vor uniformiza cumva modelele, Dar știi? fii atent aici.
o Jetta VS5, care e un Seat ATK, da? Același faruri, doar că diferă grila, nu știu ce. Da, ok, n-are climă, are AC-ul, n-are tablou de bord digital, are câteva comenzi pe volan, să zicem că n-are volan din piele, are un sistem de infotainment ceva mai basic, 15.000 de euro. În China? Făcută la ei. Făcută la ei. Da, e aceeași mașină. Aceeași practicalitate mecanică, în principiu e aceeași, doar că au, de exemplu, un 1.4 TSI al lor pentru China, n-au norme de poluare așa de mari, cutiile automate... Păi dă-ți seama cât costă un catalizator de Euro 6. Da. Păi, și atunci ai făcut... Pe lângă dublu ambreiaj în China se mai montează și niște convertizoare ceva mai simple, o mecanică simplă, doar că noi suntem pretențioși și vrem, vorba aia, cei mai buni. Clientul european e clientul cel mai pretențios, în ciuda faptului că, da, acum cea mai vândută mașină din Europa este Sandero. În ciuda faptului. Nu știu ce să zic. Deci, ăsta este iarăși un mit care nu este confirmat din 3 surse. Care? Că modelul respectiv este cel mai vândută mașină din Europa. Este, mă. 3 surse. 3 surse. Pe care sunt 3 surse? Orice demers jurnalistic înseamnă 3 surse. 3 surse, ăla e. Bun. Spun eu că e. Da. Am spus la mine pe canal și o să spun și la tine. Am văzut pe Netflix, am dat nu știu dacă pe Netflix sau pe cablu. Am dat de un serial francez. Da. Toți polițiștii, toți jandarmii, toate forțele de ordine din acel serial aveau modele Peugeot. Dacia. Mai târziu, cu 2 săptămâni, am dat de un documentar făcut în Portugalia, unde rangerii pădurii, ce făceau ei pe acolo, umblau după păsări și animale, ghiși ce mașini aveau. Duster. Bravo. Dacă vom aduna numărul de secții de jandarmerie din Franța, din Belgia, din Spania, de rangeri, vom scoate un număr uriaș de mașini vândute către aceste instituții, care automat cumpără cel mai ieftin produs. Dar și așa ajungem la acele cifre. Hai să-ți mai spun o chestie. Pe lângă faptul că Sandero e cea mai vândută mașină, când nu e cea mai vândută mașină, este cea mai vândută mașină pe persoană fizică. Eu nu mi-aș cumpăra niciodată. Nu, ziceam așa, ca o statistică. Dar mă bate gândul să cumpăr un Duster. Cumpără-l. Păi nu vreau să cumpăr, să import un Duster dintr-o țară europeană, unul cu 200-300.000 de kilometri. Da, și să vezi. Și să continui să merg cu el atât cât voi putea, fără să-i fac modificări, fără să-i fac ceva. Să vedem. Ia unul de la de Anglia făcut în Rusia. Și să-mi pun volanul, să mă apuc să mut volanul la el, nu? Plafonul panoramic e mare, e frumos. Da, avem un deflector de vânt, dacă nu mai mare, măcar la fel de bun cum sunt și la alte modele. Hai, închide ușa și lasă vrăjeala. Închis și trapa, uite cum se închid toate. Da. Buton de volum? N-avem buton de volum. Aici îl avem. Și acum repejor Virtual cockpit, cam mic, un pic putea fi făcut mai mare. Da, e cel de că era mai mult loc. Cel de 12, da. Cel de 10 de cel de 12 din gama Volkswagen Audi. Ia uite, avem așa, avem așa. Apropo, că ai zis de scaun. Așa. Fii atent, că eu pot să-l dau cam așa. Da, mă, da. Dar uite, știu, poți să-l dai și mai mult. Dar hai să... Deci, fii atent. Mie scaunele mi se par demențiale și nu sunt scaune ergo confort, nu au masaj, dar sunt niște... Stai puțin să-mi pun și o centura, unde pleci? Am mers, în parc nu se poartă centura. Așa e, că ăsta nu-i drum public. Bă, Luci, eu m-am convins de ergonomia acestui producător din 2005. E bizar că în 2013 alți producători încă n-au reușit nici să se apropie măcar. 2013? În 2023 n-au reușit nici să se apropie. Poate nu vor, să știi, că nu e de, nu e de vrut. Sau poate că unii le fac fiabile și să nu ruginesc, iar alții le fac ergonomice și să placă oricărui om. Stai să resetăm asta. S-a resetat singur. De la pornire, bravo. Da, s-a resetat singur. Și acum dă-i în jos, dă-i la range. Poți să ai și navigația acolo în centru dacă vrei, dar nu poți să ai Apple CarPlay. Temperatură ulei. Temperatură ulei. Și vezi, mașina, că tu mergeai în gol, are coasting, știi? Are modul pe ce mod, mă? Lasă-mă pe normal. Lasă-te pe normal. Eco, normal, sport, individual, off-road și snow. Sunt modurile de rulare. Și cutia face coasting și pe normal și pe asta. Volanul subțire, teșit, piele perforată cu sături, portocalii. Un deliciu volanul ăsta, l-am avut și pe Arona zilele astea. E foarte mișto. Nu știu, parcă își dau interesul. Ok, ai materiale un pic mai tare aici, e un pic mai tare pe aici. Aici, pe bord, ai mol. Nu ai broască la torpedou, deși ai cheie cu cheie mecanică în ea. Nu ai. Nu, ai cheie mecanică, dar nu e briceag. Nu, păi și pentru ce ai, doar pentru uși, putea să-i pună și o broască acolo. Nu își mai face nimeni. Da, fii atent. Da. Foarte manevrabilă și un pic tare suspensii, adică Seat.
E tare, dar Nu e- ceva. E destul de confortabilă și destul de silențioasă pe suspensii, care a fost primul mare șoc al mașinii astea, știi? Într-adevăr, la Arona fiind o clasă mai joasă, MQB A0, e clar că da, cotiera, ia stai să vedem, e cu mai multe poziții, asta odată, este glisabilă și spațiul nu este uriaș, dar măcar cotiera este moale, da? În spate ai USB-uri, ai guri de ventilație și torpedoul este destul de mare și mai aici un loc pentru ceva, dacă vrei să spui acolo. Butoanele de climatizare sunt 100% Volkswagen și sunt cele bune, nu Da. alea noi cu touch pe care le-au pus acum, inclusiv pe Cupre, dar Asta e butonul care face toți banii prezenți și pe telecomandă. încălzirea auxiliară nu e cu nimic mai prejos sistemul ăsta decât noile sisteme, cu absolut nimic. Pe partea de ergonomie stă bine, cam totul e unde vrei. Au pus USB-C-uri, într-adevăr o să arătăm la cameră. Camera spate nu are indicații dinamice. Aici se vede oarecum vârsta conceptuală a mașinii în sine. Apropo, vezi că nu e zgomotoasă pe... Păi nu, asta vreau să spun, nu atât, am mers un pic peste, nu știu, am mers cu 60-70 pe oră, Da. cu acoperișul, fără textil, doar cu Da, geamul. doar cu Ai geamul. văzut ce liniște e în ea? Da. Eu am venit pe autostradă cu ea, am văzut. Adică, Iarăși, ce n-are mașina asta? N-are tempomat adaptiv, deși poți să-i pui, și n-are lane keep assist, da, deși poți să-i pui. Așa a fost configurată. Pe modelele noi mai primești bine, la astea nemțești trebuie să plătești pentru ele, dar pe unele echipări superioare vin în standard. câți cai sunt aici? 190. Oh. Oh. Și să știi că tot ziserăm că facem comparația cu Q5-ul. Deja stă mașina un pic mai bine decât Vezi, Q5-ul ăla. ele sunt făcute de același producător, au același motor, însă setup-urile sunt complet diferite. Când vrea, Volkswagen face mașini agile, manevrabile, pe bază de Tu știi că platformă transversală. nici asta nu. Nu, spune, ai tu viteză prea mare. Faptul că, da, atunci când iei un dâmb mare la viteză și mașina, da, tinde să facă transferul de mase așa, și să se ducă că e spatele descărcat, e normal. Da, Bine, ăsta nu e genul de drum pe care să o forțezi. da, nu e. Pentru că nici nu are o calitate a asfaltului ok, ai și niște viraje strânse în urcare, coborâre, dar e mai plăcută decât audio ăla, să știi. Da, Nu-ți dă senzația că ar fi nesigură, știi? nu. Și parcă Bine, și aia e cu o clasă superioară, dar vreau să punctez că nu e masivitatea bordului nu e la fel. E destul de aerisit seatul. Unde, mai bună vizibilitate aici. da, vrei să știi unde e vizibilitatea foarte bună? În Arona. Băi, am mers cu Arona aia, m-am îndrăgostit. Deci m-am îndrăgostit de Seat Arona. Pe bune, aș da cona pe Arona. Și unde mă zgârie pe mine un pic la ochi, e aici, unde gurile de ventilație nu sunt simetrice și pare că lipsește ceva, știi? Dar nu lipsește absolut nimic. Aia e chestia. În schimb, sistemul de infotainment e ultima generație de sisteme de infotainment care se pune pe Seat-uri și pe Cupre. Asta înseamnă că avem un mic lag. Apple CarPlay, Android Auto. Deci eu am văzut ceva. Da, Nu asta. dar ce ai văzut? Uite aici. Da, nu așa. E că nu știu că când am venit cu ea am făcut o chestie și îl făcusem de mi arăta mai multe informații de off-road. Pe tot ecranul și mi arăta mai multe Da, chestii. hai că te Ia du-te, că mi s-a părut foarte interesantă. duc eu. Aici, Aici, la off-road. Aici. Uite așa, vezi, uite, ți arată înclinare, altitudine față de nivelul mării, temperaturi. Și poți să mai schimbi tu aici, știi, să-ți apară diverse informații dacă vrei. Dacă vrei. Și tabloul de bord e customizabil. În ceasurile de bord, în stânga și în dreapta, poți să modifici, în centru poți să modifici. Se simte Volkswagen-ul din ea. Dacă e să închizi ochii, uite, cutia e Pe sport. era pe sport. Când trece pe sport, cutia se pune pe sport oricum. Și încă e nuca schimbătorului, aia veche, care e super ergonomică, mai ergonomică decât ce au pus acum, însă e mai scurtă decât la modelele Volkswagen. Ca să-i dea aspectul ăsta de sportiv, știi? Nu e mai ridicată cum e la Passat sau la altele, știi? Interesant. Bă, popa îmi place Seatul ăsta, e modern așa, știi, un alt fel de Volkswagen până la urmă, dar e făcut cum trebuie, adică ai câte un pic din toate. Da. Și cu un preț mai mic
decât Da, păi configurează un Tiguan, exact. Da, trece de 50. Treci la volan, că vreau să stau în dreapta. Vrei să stai în dreapta? Da, Ia. îmi place să fiu pasager în Volkswagen. Să fii pasager. Cum ți-au părut scaunele? Scaunele sunt ce trebuie. La mașinile astea, la producătorul ăsta, cam totul e ce trebuie. Elevul de 8 la toate are în continuare 8 la toate și a dat și la vecinii de bancă, da, știi? Vecinii de bancă, da. Gata, treci la volan. Dar pentru dimensiunile ei nu te aștepta să fie atât de mult spațiu înăuntru. Bă, da, o surpriză. Deci e... Tiguanul cum e? Tot cam așa. Cred că Tiguanul e un pic mai mare în spate. Da, că e mai lung, are Dar apartamentul mai lung. e loc în mașina asta și pe platformele astea, cum fac, cum nu fac, ce e al lor, e al lor. Porniți manual motorul. Manual dăm la manivel. Wireless charging USB-C, priză de 12, Apple CarPlay, Android Auto. Da, ia, stai să-mi pun centura, după aia să-mi dai și pe telefonul care e acolo să conectăm și CarPlay. A, lasă, nu ți-l dau, lasă. Nu vrei CarPlay? Nu. Nu mă Și-mi interesează. place coloristica de la Și asta rezoluție bună. și rezoluția și faptul că au multe widgeturi. Cu toate că, na, mie îmi place să merg cu CarPlay, știi? Ai văzut? Ai zis porniți manual motorul, dar în momentul în care ți-ai pus centura, a pornit motorul. Manual. Încălzirea în volan are 3 trepte. Vrei să-ți pornești în scaun? Nu, sper că n-ai pornit. Pe parcurs. Așa. Și îți apare, dacă ai încălzirea în volan, îți apare în tabloul de bord. Pe ce te dau? Pe sport? Dă-mă pe eco. Pe eco. Dă-mă pe Bă, eco. zgârciomane, mă. Nu e vorba de aia, e vorba că acolo... Coasting-ul. Da, coasting-ul, să-l arătăm, știi? Mașina face mult coasting și are... De împacarea asta e și un Q5 și un Tiguan. Nu, bă, că românii nu-și cumpără modele cu asta, nu. Gândește-te, asta e un Volkswagen cu siglă de Seat făcut de Skoda. E plăcută, se simte ușoară în mers, se simte agilă. E mașina de dimensiuni ideale, are puțin până în 4 metri jumate și cu toate astea îți oferă și spațiu, și portbagaj și multe chestii, știi? Da. Acum, pe Cupra Formentor, fratele mașinii astea, care e cam la aceiași bani, dar e un pic mai mică, un pic mai sportivă, un pic mai dinamică și care se vinde în draci, poți să pui și plug-in hybrid, am văzut ieri una. Poți să pui plug-in hybrid. Mai scumpă cu mult. Nu e mai scumpă cu mult, Ma, dacă spun. Cupra nu e 21.000 la pornire. Păi nu e 1.0 la pornire, Păi e exact. 1.5, dar dacă le pui 1.5 cu 1.5 cu echipări similare, de acolo îți dă. Zici? Da. Asta e mai practică, știi? Asta e... Multă lume, sau lumea ar trebui să... Uite, acum facem coasting. Nu moare motorul cum se întâmplă la Audi, să se oprească în mers. Dar noi acum facem coasting lejereanu, așa. Și sunt curios când și dacă o bag în viteză. Știi ce am observat? La unele, atunci când ai coborâre, mașina simte că e în coborâre și cuplează automat treapta ca să ai frână de motor. Știi? Sunt curios dacă... Da, bine, la viteza asta la care merge, noi nici n-ar trebui să se întâmple chestia asta. Da. Uite, acum a băgat-o în viteză între 5-a. Are cuplu de jos, 320 Nm. Faza e că dacă vrei să meargă, merge, știi? Să ducă, dă-i tăticule, du-te. Poate să mănânce asfaltul și nici nu are foarte mult ruliu și pedala de frână se simte bine. Discuri față-spate, și abia am apăsat. E constantă și consistentă pedala, știi? Uite, la Audi, de exemplu, pedala de accelerație se părea prea dură. La asta e exact cum trebuie. E o mașină plăcută în utilizare. Dar eu tot visez noaptea la Arona aia, nu știu. Keep dreaming, ce să zic. Da. Bă, lasă-o mai încet, popa, că pământ pe margine. Deci, Lasă-o mai nu încet. că las-o mai încet, că mașina asta nici nu s-a tensionat, nici nu s-a simțit încordată pe virajul ăla. N-ai ce... E foarte agilă de față de o Skoda Karoq. Diferențele de setare sunt mari. Asta e mult mai entertaining, mult mai plăcută, mult mai involving, așa, te implică mai mult în procesul de a conduce, pe când la Skoda direcția se simte ceva mai moale, parcă nici atât de mult feedback nu-ți dă, nu că asta ți-ar da mult, dar îți dă un pic, știi? Simți, citești un pic drumul și cât se încarcă puntea față în timp ce învirezi. Nu mult, dar o simți un pic, știi? Pe când la Karoq
se merge mai mult pe confort. Și asta e, uite, nu trece de 2000 dacă mergi lejer. Ei, și spre deosebire de motoarele mai mici, 1.5, 1.0, ăsta de 2 litri are suficient cuplu la turații mici cât să o mențină, să nu se simtă submotorizată, să simți că n-ai zvâc. La asta ai zvâc, știi? Ai vâsculețul așa. Să știi că, uite, acum urmează Dacă drumul. prinzi, ia. Ce face Toyota aia din față? Lasă fum. Nu cred așa ceva. Și ce? Acum ce? Te plângi că scoate o Toyota fum? Ia, câte Toyota scot fum la câte alte branduri? Toate. Toate Toyotele scot fum? A mea nu scotea. De-aia ai vândut-o, că începuse. Nu, niciodată. Niciodată. Ia uite. Ia zi, de asta mi-am lăsat. Cum pufă e așa. Cu poftă. Puf. Uleiul, știi? Pe mașina asta câte motorizări sunt chiar? Pe asta acum la facelift 1.0 benzină, 1.5 benzină, 2.0 benzină, 110, 150, 190 de cai, diesel 150, 2.0 TDI. N-au mai pus dieselul de 190. Electrică nu, Nu. dar merge. Păi, Cupra Born. Cupra Born. Uite, acum facem coasting în urcare. Pe bune? Da. Prea tare. Cutia dacă vrei să... Așa, uite. Ce faci? Împingi Toyota de la spate? Ia uite, fum de Toyota! Ce mă, n-ai mai văzut? Da, mă, mașină neîntreținută, ca toate, nu? Da. Niciuna nu o să pice de la ea. De la mama ei. Poți să o menții din accelerație ușoară la deal, fără să trebuiască să accelerezi tare, ca să zici că, bă, schimbă cutia sau ceva. Nu, o ține, uite. A patra 1200, deși recunosc că eu nu sunt de acord cu regimul ăsta, adică să nu se înțeleagă. Dar uite, i-a dat a treia, s-a dus 2000, 2000 și un pic. Și când simte că vrei să urci, cutia e reglată bine. Dar vrei să știi ceva? Cu cât e mai mare motorul, cu atât cutia poate să se joace mai mult cu turele și cu treptele, știi? Hai, dă-ți și noi. 5.000. La 5 mi-a schimbat. Da. Pe Eco. 4.000. Și acum, uite, Uite câtă liniște e în ea la o viteză care tu ai depășit-o pe cea legală. legală, cu dita mai geamul deasupra capului și fluieră un pic oglinzile. Atât. Deci mașina asta cu panoramic e mai silențioasă decât alte mașini fără. Da. Tu știi că de când am urcat dealul, de când am terminat depășirea, noi suntem pe coasting acum. Ne face coasting. E ca și când ai trece-o pe neutru. Și poți să o treci pe neutru, dacă o treci înapoi în viteză, rămâne pe coasting, nu ți-o bagă în viteză. Uite. Neutral, acum iar, și nu o bagă în viteză, decât dacă accelerezi sau frânezi. Și chiar sunt curios. De fapt, nu, că nu vreau să curc traficul. Dar e, adevăr, e plăcut așa la utilizare. Poți să mergi, deci eu am venit cu ea de la Craiova la București, nu am simțit drumul. Așa, lin, direcția bună, ușoară, totul. Mi-a tăiat unul cu un Lexus Calea, dar în rest. Camera, hai să o arătăm și camera. Da, Deci ia. camera e fixă, fără indicații dinamice și rezoluția putea fi mai bună. Dar aici se vede vârsta conceptuală a mașinii. La facelift nu au mai schimbat componenta de cameră la mașina asta. Contează că vezi, știi? Contează că vezi. Întoarce. De întors, n-are treabă. Un diametru de bracaj undeva la 11 metri, normal pentru clasa asta. De fiecare dată când merg cu o astfel de mașină și are motor pe benzină, mă simt vinovat. De ce? Așa că îi merită un diesel pe ea, știi? Da, știu. Oricum și cea de 150 de cai, cred că merge bine. Merge Da, foarte și bine. consumă și mai puțin decât asta. Asta e pentru cei care vor, de-adevăr, Genul ăsta performanță. de mașină Bate nu- Golf 5 GTI asta pe nu, 0-100. nu știu ce zic, nu trebuie neapărat niște super reprize. Că o iei pentru spațiu, pentru dotări, pentru confort și pentru senzația asta de mers lin care ea are. Da. Uite, 800 de ture pe coasting. Prea N-ai tare. treabă cu ea. N-ai treabă. Prea tare. Uite, 100 liniștit, că asta e limita pe aici. Pui pe pilot. Ce mai e interesant la asta? Deci, reglezi viteza de pe set și res, da? 1 km pe oră, da? Și atunci ce mai e plus minusul ăsta? Aia sunt 10 km. Aia sunt 10. Da. Asta e o chestie care o Volkswagen are de foarte mulți ani. Și, Pe toate modelele. și încă o chestie, când ai contactul pus,
nu merg butoanele de pe volan ca să schimb volumul. Aici vreau să-ți fac o paranteză. Unul dintre Touaregurile mele Da, mergea. mergea. I-am făcut update de soft Și nu mai merge. și chestia asta e la foarte multe modele. Bă, domnilor, lăsați comenzile să meargă și cu motorul oprit. Pentru că la o unitate ca asta, Unde n-ai... nimic, atunci chiar n-ai nimic. Și mulți oameni mai stau în mașină cu ea oprită pe loc, ascultând muzică sau, știi, uitându-ne la un clip pe YouTube, ceva. Atunci când stăm și așteptăm în parcare, nu facem nimic altceva, știi? Bă, pe platforma este un Audi cu roțile foarte înămolite, Ai dat care a șanță. intrat în nămol. Nu cred că a mers cu ea pe câmpuri, pe ceva și nu mai merge. Și a rămas blocată. Păi uite, e lovită pe bombardată. partea bombardată. Să repare. O duce la Robi, o face nouă. Ca nouă. Tu vezi că nu mai are oglindă? Păi nu vezi că nu mai are laterală pe partea asta. Da. 4 frumos. Curios dacă a fost... Tu ce crezi, că a dat cu... Păi vezi, are roțile înămolite pe stânga și e lovită pe A dreapta. băgat un șanțul din stânga. Probabil cine știe ce Și atunci manevră. cu dreapta cu ce a dat? Cine știe. Sau... Da. Păcat de ea. Curios dacă a dat singur sau s-a întâmplat ceva, știi? Nu e grav. Eu am venit cu 7.3 de la București. Dar stai tu mai departe de mașina din față, totuși. Nu vezi că e Chevrolet? E Opel, nu vezi? Uite ce scrie la număr. Ah. Bine, asta de fapt e Renault. Da. O Renault Vivaro cu numere de Chevrolet. Cum se numește Renault? Trafic. Uite, la coborâre nu mai face coasting. Tu ține în frână de motor. Și acum... Acum a pornit. Nu, era totuși în frână de motor, știi, doar că... Acum face coasting. În momentul în care am apăsat pe frână, automat mi-a băgat o viteză și mi-a și retrogradat o treaptă ca să îi dea frână de motor. Cumva știe. Deci acum a doua, fără să-i cer eu, mi-a dat a doua frână de motor și mașina încetinește. E multă tehnologie în managementul ăsta al motorului și cutie și cu... Da. Ține, cred că nici nu avem idee câți parametri măsoară și verifică în fiecare secundă. De la Exact. înclinare, la unghiul volanului, la toți draci. Temperatura ulei a oscilat între 89 și 99 de grade cât timp am mers noi cu ea. Da, na. Avem un Audi în față care merge cam... Cu spatele tare. Merge cu spatele încet, tare, știi? Apple CarPlay, Android Auto, poți să ții sistem de sonorizare Beats. E interesant că Volkswagen lucrează așa cu mai mulți. Dynodio, lucrează cu Canton pe Skoda, lucrează cu Beats pe Seat, lucrează cu Sonos mai nou pe Audi, Bang & Olufsen, Bowers & Wilkins. Sunt curios așa cum și cine ia decizia asta să pună ce sistem pe ce marcă. Probabil vrând să le individualizeze, știi, apelează la alți producători cu alte setări diferite în funcție de personalitatea brandului, știi, de imaginea brandului. Asta mi se pare cea mai tare chestie, știi? Uite, Kia, de exemplu, lucrează cu JBL și lucrează cu Harman Kardon pe aceeași marcă, știi? Pe când alții lucrează cu unul sau mai mulți pe aceeași marcă, știi? Da, chiar curios. Renault cine îi pune muzică? La Renault cu cine au? Ai idee? Bose. Da, cu Bose, da. Da. Ideea e că toți fac. În principiu, cum e la sistemele astea, trebuie totuși să se încadreze într-un anumit cost, știi? Doar pe sistemele ultra, mega, giga, premium de 3, 4, 5 mii de euro în sus, doar acolo poți să spui că ai o mare diferență. Dar în general se pune accentul pe putere și pe mai multă putere și pe fidelitate cât să nu bârâie, știi? Cam asta e. E o calitate acolo. O groapă era, iar o lași. Nu era groapă. Era un șanț de-a lungul drumului. N-aveam cum Sunt să... sute de episoade cu tine în care ai luat groapa asta. Într-o vreme au Și o să mai astupat-o fie. și acum a reapărut. Știi că ăsta e secretul gropilor din România, să le astupi, să le par temporar. Da. Dar cu toate astea mașina s-a descurcat bine. Am pus-o pe pilot și merg liniștit. Și mi-era dor de un pilot non-adaptiv. Mi-era dor să-mi pună frână de fiecare dată, știi? La unele mașini poți să dezactivezi funcția de adaptabilitate și să îl folosești pe post de pilot normal. Dar prefer să umblu eu aici pe la butoane și să setez eu totul, decât să am o distanță mare față de mașina din față și să observ că mașina brusc frânează. Asta în principal pe autostradă, știi? Ia-o la stânga. Și Taracul mi-a plăcut, și Arona mi-a plăcut. Ibiza mi se pare un pic low cost așa.
Mie mi-a plăcut Leonul ultimul. Ăsta ultimul? Mm-hmm. Da. Eu n-am mers mers cu și pe Golf ăla. 8. Încă. O să-ți aduc. Dar cred că apare nouă. Nu știu Undeva, dacă mai nu știu. apare, da. Adică deja au lansat ID3 facelift și n-au lansat Golf 8 facelift. Păi și la Octavia trebuie să iasă facelift, Și la Octavia trebuie să iasă facelift. La toate, dar vezi tu, la MQB Evo-uri n-au pus facelift, dar au început să adauge facelift la MEB, ceea ce înseamnă că ID3, ID4, ID5, Q4 e-tron, Skoda Enyaq, da, toate astea vor primi facelift. Și ai văzut acum ce mașină poți să-ți cumperi pe platforma electrică Volkswagen MEB și nu referi la Cupra Born, Nu. Ford Explorer. Știi? Da. Au luat platforma și îți mai spun o chestie. Auzisem eu din informații din sursele mele cum că o să renunțe la tamburii pe spate pe modelele Ford. Ford Explorer cu tamburi spate. Cei drept, n-am văzut mașina de aproape, dar n-am văzut discul, n-am văzut etrierul. Pe față era etrier cu disc frumos, dar pe spate n-am văzut nicio urmă de etrier. Om trăi și om vedea. Asta, da. Eu, sincer, mi-aș da o mână să conduc o ATK de 1.0. Eu îți garantez că am mers cu motorul ăla pe Octavia, am mers cu el pe mai multe mașini. Motorul ăla e destul de pe Polo, e destul de potent. Eu îți garantez că ATK aia de 110 cai putere merită cu vârf și îndesat sub 20.000 de euro. Dacă... Pe asta zic că la o mașină din asta nu ai nevoie de alta sportivitate, să te duci cu ea în ture, în super reprize. Ai nevoie de un consum bun și de o fiabilitate. Uite, sugerez dacă pun contactul, se aprinde becul de bujie incandescentă? Nu, cum să pe nu are bec din ăla. Da, dacă bate soarele în el, se vede Păi la contur. toate se vede așa, vede, dar da. nu, el nu există. Chiar eram curios. Nu, uite, la sigur, GPF sigur are. A, da, toate au acum. Da. Dar chiar martor de GPF are? Mă, nu, dar știi ce am văzut că are? Ce mașină am văzut că are? Duster nou. Are martor de GPF. Da. Ce consum? Bine, ai mers blând cu asta, n-ai abuzat în stilul tău. De zi eu un consum. Și sub 7. 9.2. Am spus că motorul ăsta mănâncă. Că ai mulți. Și Q5 cu același motor 11.3, știi? Cai mulți la mașina și mănâncă, adică Oprește, dă un P. una din asta, dacă ar fi avut motorul de 1.0 sau 1.5, Aveai nu consum mai bine, aveam mai bun. un 6 și ceva. Și dacă aveam 2.0 TDI, atunci chiar că era. Și asta Aveam 2.0 TDI, tu știi ce consum ai scos cu acel Passat cu cai puțin 2.0 TDI Euro 6, Da, pe care l-ai omorât. da. Eu, motorul ăla, adică ori 1.0, ori 2.0, parcă nu mergi la 1.5, eu așa o cale de mijloc. Motorul ăsta, de adevăr, dacă nu te interesează, vrei performanțe, vrei și ăsta trage, se duce, n-ai treabă cu el. Mai rapid decât Golf 5 GTI 0100. Hai mă, eu știu cum aș configura o mașină ca asta. Exterior basic, faruri simple, nu-mi trebuie. Interior Așa? mega, scaune, piele, astea, semi-piele, alcantara, încălzite, navigația mare, muzica cea mai bună, motor cel mai economic. Adică 2.0 TDI. Fără 4x4, că iar nu-mi trebuie. Mie îmi pare rău că se renunță la dieseluri. Dacă din 2035, bine, înțeleg că vine Euro 7, e foarte greu de făcut, e foarte scump de făcut. Mult mai simplu să faci un plug-in hybrid, știi? Tu ai văzut harta aia a lumii. Cu Europa și cu... Acolo erau așa, ca și când avea o foaie A4 și într-un colț era măzgălit. Da, California și Europa, știi? Așa că... Dar ai văzut că se vor putea vinde mașini care vor merge pe combustibil sintetic și am zis-o de multe ori, în atâtea episoade am zis-o. Uite, eu pun pariu cu tine pe o pizza pe care o să o... Chiar dacă o să o câștigi și mai mult ca sigur o să o câștigi, tu nu o să o dai. Așa. În următorii ani se vor ieftini combustibilii. Vor apare și combustibili sintetici. Se va trece la Euro 7. Așa? Și vom avea un mix de mașini, atât de mașini electrice, cât și de mașini benzină, motorină, plug-in, hybrid. Da, dar hai să spun o chestie. Ca tu din 2035 să vinzi mașina pe combustibil sintetic, asta înseamnă că trebuie să o blochezi din soft să nu meargă cu benzină normală. Sau te duci la Vericui, faci soft și deblochezi funcția de mers. Hai mă, că sunt povești ăștia. Pentru că o mașină din asta nu are nevoie de prea multe schimbări ca să meargă pe bioetanol. Știu. Da. Be, oricum, Saab a făcut mașină pe bioetanol cu 20 Și de ani. Ford a făcut. Asta zic, e cu mici modificări, nu cu cine știe ce altă mașină de la zero. Lotus a făcut mașină pe bioetanol, ce naiba. A făcut un Exige. Deci, hai să sperăm. Da. Și ca în orice chestie, ce nu e mișto este să avem divertisment.
Vreau din aia, îmi iau din aia. Vreau pe motorină, îmi iau pe motorină. Vreau electric, îmi iau electric. Nu standardizarea asta, știi? Ok, vinzi în 2034, uite, un Seat, da, următorul Ateca. Hai, poate să fie și plug-in hybrid, poate să fie mai hybrid, ce vrei tu. Dar în 2034. Evident că tu va trebui să ai combustibil pentru mașina aia cel puțin 20 de ani de acum încolo, să ai benzină. Vor fi camioanele, tirurile, alea vor merge pe motorină în continuare. Nu vor exista suficienți combustibili sintetici astfel încât, și dacă combustibilii sintetici vor fi pe bază de plante, o să zică lumea de ce se face agricultură pentru combustibil și nu se face agricultură pentru mâncare, ca să hrănim, să-ți facă Tu mâncare. știi că a existat un episod al echipei Top Gear în care ei s-au apucat să planteze un câmp și au zis că peste 6 luni îl recoltăm și facem biodiesel și probăm. Și ce s-a întâmplat? Episodul ăla după 6 luni nu a mai existat. Nu. Și brusc toată lumea a trecut la Euro 4 cu filtru de particule. Care Euro 5 cu filtru. Nu, Euro 4, că era în 2005. Nu era atât de veche, a fost 2009. În 2005 era episodul ăla. 2006. Mă rog, așa. Da. Deci, petrolul conduce lumea. Hai să mergem să restituim mașina celor de la Autonom. Da. Să mergi cu mine în piață. Da. Apropo, apropo de o paranteză de asta. Am fost la Autonom să iau Q5-ul ăsta pentru episodul Mihai. Zici ceva în parcare. Ateca și Arona. Da. Deci, Da. Gata, asta fiind spuse, ne vedem cu bine în noi și noi episoade noi. Nu uitați să vă abonați la toate canalele pe care apărem noi de acum înainte. la Orice asta, like ne ajută, orice subscribe ne ajută să creștem. clopoțelul și nu uitați și de pagina mea de Facebook, Automasterchef by Mihai Povescu. Ne Și vedem nu uitați și de toate paginile mele. Și TikTok-ul, Instagram-ul. Da, totul mașini cu Luci Popa. Și neapărat spuneți în comentarii voi ce v-ați lua. Tiguan, T-Roc sau Ateca. Sau Caroc, de ce nu? Da, și nu uitați că asta e cea mai ieftină. Bye bye! Pa!